Aš ką, ko ekipa plina de energie și agresivitate. Aș fost, este o echipă bună, nu știu, jucătorii mei, nu știu ce au luat-o prea ușor, nu știu, s-a părut că sunt mult mai prea buni decât adversarul, prima repriză, foarte urât am jucat, adică m-a scăpat și un gol din lipsă de concentrare de la fază fixă. Asta e, a doua repriză am jucat fotbal, am avut mult mai multe ocazii decât adversarul, dar nu ne-a ieșit să finalizăm. Nu ți pare că s-a repetat istoria meciului cu Zimbru, când în partea a doua meciului ați creat o sumedenie de ocazie și nu se duce la fructificare? Da, ceva similar. Pe terenul ăsta, nu știu, cred că multă tactică, nu nevoie să ai, dar iată, e nevoie de bărbăție, de agresivitate, ceea ce n-a fost prima repriză și asta nu ne-a ajuns. Trebuie din prima repriză să ne impunem, dar nu știu ce ne-am trezit după ce am scăpat gol, adică a fost prea târziu. A fost meciul, jocul adversarului cam dur? Da, a fost foarte dur, dar ce să faci, asta e fotbalul. Nu poți să-i învinovățești și pentru asta este arbitru care trebuie să decide, să vadă el, să justifice jocul. Cam greu vine prima victorie pe teren propriu în anul ăsta. Da, foarte greu, din păcate. Ne antrenăm într-un stil, într-un fel de stil de joc, să jucăm fotbal. Dacă îmi vine vorba de așa teren, ce să faci? Terenul nostru este și dușmanul nostru, n-ai ce faci. Ca și cu Zimbru, cum și-ați spus. Adică ne-am încurcat să jucăm fotbal nostru, ce-l avem. Dar asta e problema. În meciul cu Real Succes nu mai aveți voie, în meciul viitor nu mai aveți voie să călcați. Noi n-am avut voie nici astăzi. Dar ce să faci? Se întâmplă, asta e fotbal. Dar acum trebuie să iau măsuri.